La știri, un bărbat de 37 de ani a ajuns la spital după ce a fost lovit de o mașină chiar pe trecerea de pietoni. S-a întâmplat în această dimineață pe strada Calea Moșilor din sectorul Râșcan al Capitalei. Polițiștii au inițiat o anchetă. Martorii spun că șoferul mașinii Mercedes circula cu viteză și nu ar fi observat pietonul. Слышал удар сильный. Подошли. Человек метров 80 от машины лежал на асфальте. Человек сильно ударил голову. Машина очень была разбитая. Машина ехала с скоростью? Да. Типа, если она маузит, обвейтура мари. Че он морт джос. Тари. Я на курс сынжи. Бухнин, аше. Да, кто скомплат? Да, ну, мам, все. Не фрикет, потому что шеба, и... Conducătorul auto nu a vrut să discute cu presa. Victima, care s-a ales cu o comoție cerebrală, a fost transportată la spitalul de urgență din capitală. Pacientul a suferit o contuzie cerebrală ușoară. La moment se află în proces de investigare. Șoferul care a accidentat pietonul a fost audiat de oamenii legii. Potrivit polițiștilor, pedeapsa va fi stabilită în funcție de gravitatea leziunilor corporale suferite de victimă.